Pentru cei născuți în semnul Scorpionului, zilele de 5 și 6 mai sunt cele mai crispate. Luna, în Vărsător, face combinații neplăcute sau dure cu Luna Neagră și Neptun. Aduce nemulțumire și oscilații cu privire la o chestiune domestică, casnică sau de familie. Foarte multe certuri și surprize neplăcute. Părinții sau cei în vârstă le aduc celor născuți în semnul Scorpionului tot felul de mesaje nefaste. Fie sunt bolnavi, fie sunt supărați, fie au necazuri, fie au neputințe, fie îi solicită să intervină în tot felul de secvențe de viață pe care ei nu și le pot administra singuri sau nu le pot administra la fel de bine sau sunt total neputincioși ori sunt într-un pericol real. Acești nativi, născuți într-un semn de apă, ar trebui să fie mai adaptabili, dar născuți și într-un semn fix, este cam greu pe un astfel de tranzit să faci față. Sunt foarte multe opozițiile și quadraturile care marchează cerul astral al săptămânii cuprinse între 1 și 7 mai. Marte rămâne în continuare în mijlocul zodiei Leului și de acolo face ravagii. Lansează quadraturi către parteneri, lansează quadraturi către soarele acestor nativi, drept care aceștia fie nu se simt bine în pielea lor, fie nu se simt bine acasă cu soțul sau soția, sau reușesc să își dea peste cap o relație partenerială. Încep să se certe cu toți, încep să fie nemulțumiți și supărați pe tot și toate. Toată lumea îi nemulțumește, nimeni nu-i ascultă, nimeni nu face cum doresc ei și fiecare reușește să calce strâm în fața câte unui scorpion. Acesta este foc și pară, este supărat pe toată lumea, ripostează, reacționează, admonestează, atrage atenția, lansează în eter tot felul de avertismente și ultimatumuri și trăiește ca și cum ar fi pe un câmp de luptă. Lumea întreagă este un front și dușmanii lui sunt apropiații. Nevasta, bărbatul, colegii, familia, mama, tata și mătușa, șeful și uite așa. Nici nu are rost să îi înșirăm pe toți, pentru că Scorpionul este pe o poziție de adversitate față de foarte multe secvențe de viață. Cu greu se poate armoniza și integra, iar dacă ar fi vorba de o compensare sau un subterfugiu, unul să-i spunem material nu există, unul sexual nu prea e, altul sentimental e dus pe apa sâmbetei. Poate doar după 8 mai să regăsească un respiro, un moment de răgaz pentru a se aduna sau pentru a fugi în lume cu cineva care să poată să îl ostoiască sufletește. Deocamdată, orice nativ sau nativă născut în semnul Scorpionului nu se va simți bine în această perioadă. De aceea este mult mai înțelept să înțeleagă natura acestui tranzit astral răscolitor. Și tot atât de înțelept este să nu se pună chiar la mintea tuturor contradicțiilor pe care astrele le creează. Nu întotdeauna este bine să mergi pe urma acestor impulsuri. Acestea se construiesc egal pentru toată lumea, dar nu toată lumea trebuie să reacționeze la fel. Cerul astral e unul pentru toți, dar noi nu suntem aceiași în fața unui cer astral. Prin urmare, scorpionii nu trebuie să reacționeze ca în alte dăți, cu foarte multă ardoare și cu foarte multă ostilitate. Pe de altă parte, ar fi bine să se extragă din toate aceste complicații, pentru că ele nu sunt esențiale, ele sunt de conjunctură, ele sunt de moment. Și dacă se vor enerva până peste poate săptămâna asta, schimbă ceva? Cu siguranță nu, dar tot atât de sigur este că pot să strice, să complice sau să agraveze niște lucruri care poate că în următoarele săptămâni s-ar rezolva de la sine, ori s-ar rezolva cu mult mai repede decât își închipuie ei. Prin urmare, excesul de zel, excesul de mijloace de expresie, trăirea aceasta impetuoasă, profundă, care nu se poate extrage și care nu se poate superficializa, este cea mai păguboasă pentru nativi. Rețineți că toate semnele fixe sunt supuse aceluiași tip de stres astral. Și Taurul, și Leul, și Scorpionul, și Vărsătorul trăiesc între 1 și 7 mai o perioadă tumultoasă. Cel mai înțelept este să se extragă din acest val uriaș și să nu încerce să trăiască în această perioadă ca și cum ar face surfing.